Bine ați venit, dragilor, din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iunie, mai precis săptămâna cuprinsă între 15 până pe 21 iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc înainte de toate celor care sunteți aici în permanență, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, al comentariilor frumoase și, desigur, al gândurilor voastre bune și al gesturilor de apreciere. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, în timp ce am vorbit, am și extras energia generală pentru această nouă săptămână de vară, această nouă săptămână de iunie. Și avem o energie de aer care ne vorbește de inteligență, ne vorbește de o energie mentală orientată spre gândire, spre comunicare, spre mai multă analiză și pe mai multă claritate. Nu vine singură, vine și cu energia lunii. Luna care pune în mișcare, să spunem așa, prin instinct, prin forța tiparelor și a experiențelor din trecut, prin intuiție, prin reacții emoționale și, de ce nu, printr-o influență a trecutului. Este ceva care ține poate și de subconștientul vostru și nu e de mirare că apare această stea, acest astru, luna, pentru că avem chiar pe 15 iunie, avem o lună nouă în Gemeni, care desigur este o zodie de aer și care la rândul său ne vorbește tare mult de inteligență și comunicare. Acum, cum se va manifesta această energie? Cu ajutorul unei energii masculine de Capricorn. Poate că unii dintre voi chiar aveți un ascendent în această zodie. Ce înseamnă asta? Că posibil în această săptămână să vă manifestați un pic mai rezervați, mai prudenți, mai ales în relații sau în situații care, cum să spun eu, chiar dacă situațiile sunt destul de stabile, totuși vă păstrați, să spunem, un aer rece din punctul ăsta de vedere emoțional. Veți fi mult mai raționali, mult mai logici și veți evita să arătați vulnerabilitatea. Vă veți controla foarte bine și chiar dacă ceilalți or să vă perceapă un pic diferit din punct de vedere afectiv, emoțional, un pic mai distanți, o faceți pentru că sunteți într-o săptămână în care nu tolerați refuzul, să spunem așa, sau nu-l tolerați foarte bine. Pe de altă parte, sunteți destul de neîncrezători și mai ales pentru partea masculină a Scorpionului, aș spune că poate apărea acea teamă, acea frică de a nu suferi, de a nu fi abandonat. Așa că trebuie, cam asta este energia și cam în felul acesta se va manifesta. Pe de altă parte, să știți că vă poate ajuta foarte mult dacă vorbim de bani sau chiar de partea profesională. Să zicem că e un pic mai cu semne de întrebare pe partea emoțională, relații, sentimente și așa mai departe. Dar pe tot ce ține de bani și de profesie, să știți că sunteți destul de inspirați.
Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 15-21 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Sunteți voi mai cu picioarele pe pământ în această săptămână? Sau e posibil să nu, cum să spunem, să nu fiți foarte debili din punctul ăsta de vedere emoțional. Și avem, uite, începem bine. Avem în roata destinului un as de bâte, Marea Preoteasă, 2 de cupe și surpriza săptămânii. Avem deja 2 arcane majore. Ceva important pe partea, așa cum am mai spus, profesională și pe partea relațiilor. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, roata destinului pentru dragii mei din Scorpion, săptămâna 15-21 iunie. Clarificăm asul de bâte. Clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm 2-ul de cupe. Cei singuri, s-ar putea să vă găsiți perechea, ia să vedem. Da? Clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei din Scorpion. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să începem cu începutul, desigur. Partea profesională. Avem roata destinului. De unde provine? De la un 10 de cupe. 10 de cupe pe partea muncii vorbește de un moment de stabilitate, un moment de satisfacție în muncă, că lucrați într-o echipă foarte armonioasă, foarte bună, care vă face așa să vă simțiți bine, simțiți așa că munca voastră contribuie la ceva mult mai mare și că sunteți cumva la locul potrivit. De aici duce la această roată a destinului, o roată a destinului care ne vorbește de schimbări care pot apărea la locul de muncă, care poate să-ți aducă un post mai bun, să-ți aducă un alt domeniu sau oferte neașteptate venite așa printr-o colaborare nouă, prin intermediul colegilor, prin intermediul unor cunoștințe, un proiect diferit față de ce făceați până acum. Cert este că vin schimbări și eu tind să cred totuși că sunt schimbări pozitive pentru voi, dragilor. Schimbări pozitive care să vă aducă ori niște proiecte independente, ori să vă aducă chiar mutarea poate într-un alt oraș pentru o ofertă mai bună sau în general situații noi. Situații noi care vin, cum să spun, dacă până acum pe partea asta jobului poate nu v-a mers extraordinar, lucrurile se schimbă. Da? Apare această ciclicitate a vieții în care când suntem jos, încet, încet lucrurile se mișcă, depinde foarte mult desigur și de ce alegeri facem, că știți cum e, Dumnezeu îți dă în mână, dar nu-ți bagă și în gură. Deci depinde foarte mult și de aceste contexte, dar din ce văd eu aici, se pare că lucrurile merg într-o direcție favorabilă pentru voi din punct de vedere profesional. Asta am văzut chiar și cu energia asta capricorniană. Acum, pe partea bănuților avem un as de bâte. De unde provine? Dragilor, provine de la, nu știu, Zodia Leu dacă vă spune ceva, dar avem forța, avem lumea și avem un 4 de bâte. Voi veți avea o realizare. Și o realizare importantă. A trebuit să întrerup un pic. Bun, deci dragii mei, pe partea banilor, aș spune că e o oportunitate financiară nouă, care nu se construiește, oricum se construiește prin disciplină, prin faptul că finalizați cu succes o anumită situație financiară. Se stabilizează și chiar căpătați o bază solidă, un venit poate solid, o situație financiară solidă,
E ca și cum ai zice, domne, apare ceva nou pe partea banilor sau pur și simplu voi luați inițiativă, aveți o inițiativă care dacă o gestionați cu disciplină și control, chiar poate să vă aducă o situație bănească, stabilă, de succes și pe termen lung. Asul de bâte de la început ne indică un început bun, o ofertă bună. Forța vine și ea sigur cu control, cu maturitate, cu un mod de a comunica foarte inteligent și lumea e rezultatul, finalizarea reușită alături de 4 de bâte care îmi vorbește de stabilitate concretă în ceea ce privește bănuții. Mergem mai departe, partea relației, a cuplului. Dragilor, la voi avem Marea Preoteasă. La Marea Preoteasă spune că sunteți mult mai atenți. Mult mai atenți la partenerul vostru, mult mai atenți la ce spune, la ce face, la ce simte. Probabil că o să aveți și niște discuții destul de deschise, să le spunem așa, despre relația voastră, despre planurile voastre în comun, despre ce nevoi are fiecare, de unde pleacă această energie, de la un 8 de cupe, de la un 8 de bâte și de la un paj de bâte. De la foarte multe bâte, foarte multă acțiune și foarte multă energie. Toate aceste lucruri pleacă de la un moment în care voi ați fost distanțați, un moment în care a fost nevoie de o reevaluare a relației pentru simplu fapt că voi ați simțit că nu mai primiți ceea ce aveați nevoie sau că nu mai, nu ați mai primit pe măsura ceea ce voi dăruiți sau ați dat. Și atunci probabil că a avut loc o discuție foarte sinceră cu partenerul vostru tocmai despre aceste lucruri, despre nevoile voastre, despre limitele voastre. Lucru care a dus la acest 8 de bâte, un 8 de bâte care îmi vorbește de niște situații și niște evenimente foarte dinamice, foarte neașteptate sau pur și simplu o veste pe care ați primit-o, care a schimbat involuntar, a schimbat ritmul relației voastre. Orică a apărut o schimbare de planuri în relația voastră și a trebuit să vă adaptați, tind să cred că asta a fost. Orică ați avut parte de o schimbare profesională, unul dintre voi, cu acest paj de bâte. O surpriză, să-i spunem așa. O surpriză în care v-a cerut să vă și adaptați. Și poate nu doar să vă adaptați, ci să renunțați, poate, nu știu, unii dintre voi poate aveți legătură cu zodiile de foc, Berbec, Leu sau Săgetător. Sau partenerul vostru are legătură cu aceste zodii. Dar cumva a trebuit ca lucrurile să se maturizeze, să spunem așa, un pic, și să se lase impulsivitatea. Să se lase impulsivitatea deoparte, să renunțe la acea imaturitate în anumite gesturi. Și probabil că și voi vreți să vedeți, domne, se concentrează suficient ca relația noastră să fie stabilă. Aici apare o ușoară distanțare pe care am văzut-o și cu această energie a Capricornului. Faptul că voi apăreți un pic mai reci nu este neapărat ceva fals, ci pur și simplu este modul vostru de a vedea de fapt cam unde sunteți, cât de reală este relația și cu Marea Preoteasă aici, eu aș spune că vreți să fiți siguri că ceea ce simte celălalt și nu doar ceea ce spune este real. Tocmai de aceea probabil că veți încerca să aveți discuții sincere
fără să apelați la foarte multe sentimentalisme de astea. Adică nu sunteți, voi emoțional sunteți foarte bine controlați. E ca și cum ai zice, știi, îți dau toată iubirea mea, dar foarte bine pot să mi-o iau și înapoi. Asta nu înseamnă neapărat că renunțați la relație, ci pur și simplu vreți să știți pe ce teren sunteți. Cei singurei avem un 2 de cupe. Paradoxal, acest 2 de cupe de unde provine? De la un 3 de spade. Aici e chiar interesant. De ce? Pentru că 3-ul de spade, mai ales în partea asta sentimentală, indică ceva din trecut, o durere, o dezamăgire, posibil chiar recentă, care încă, nu știu, să vă fie afectat, să fi suferit o despărțire sau să fie aflat poate un adevăr care, logic, că doare. Despre poate cineva din trecutul vostru sau cineva recent. Poate că unii dintre voi, poate nu vorbim de aceste lucruri, ci pur și simplu voi încă să fi fost într-o perioadă de vindecare după pierderea unei relații sau după ieșirea dintr-o relație. Totuși, am un 2 de cupe. Am un 2 de cupe care îmi vorbește de ceva promițător. E posibil ca o prietenie foarte profundă, o întâlnire, să vă dea de înțeles că există lucruri în comun între voi și o altă persoană. Probabil că în această săptămână voi chiar veți începe să explorați o anumită conexiune la modul cel mai sincer și la modul cel mai echilibrat. Pentru că veți observa la o altă persoană niște similitudini, niște asemănări între voi. Așa că e posibil ca cineva să treacă de la faza de prietenie la ceva mai mult. Dar asta depinde foarte mult de voi și de cât de vindecați vă simțiți după această dezamăgire. Acum, surpriza săptămânii vine cu 9 de bâte. De unde provine? De la diavol provine. Și ce să vedeți? Diavolul este arcanul major care reprezintă Capricornul. Interesant, nu? În această situație, dragilor, am impresia că aș zice că mai degrabă acest 9 de bâte nu este neapărat o situație, ci mai degrabă o reacție sau ceva care activează tendința de apărare, de defensivă a voastră. Există ceva repetitiv. Există ceva ce pe voi vă ține oarecum, cu ghilimele de rigoare, legați mental sau comportamental de ceva. Și atunci apare acest 9 de bâte care te pune un pic în gardă, aduce oarece un soi de blocaj. Este ceva ce persistă ceva vreme, ați fost, cum să spun eu, e ceva ce parcă vă aparține, ați luptat pentru ceva. Ați fost perseverenți. E ca și cum mai am un pic să termin și mai mi-apare ceva. E parcă ceva, o situație, nu știu, poate să aibă sau nu legătură cu zodia Capricorn, dar e o situație care parcă te pune din nou în gardă. Parcă activează așa un tipar vechi. Eu aș spune că nu e neapărat, nu știu, negativ. E, nu știu, luați-l mai mult ca pe un test de rezistență. E ca și cum simți că ceva revine în viața voastră, vă este foarte familiar. Vă este foarte familiar. Eu
Posibil și niște responsabilități mai vechi să revină în viața voastră și asta să vă pună într-o stare de vigilență. Pentru că diavolul în acest context vorbește foarte mult de situații în care parcă vă simțiți un pic blocați. Poate să aducă această situație ori un eveniment, ori o energie. Asta se poate întâmpla. Și voi cu noul ăsta de bâte e ca și cum trebuie să depuneți un pic mai mult efort, să rezistați, să fiți mai vigilenți, tocmai ca acest eveniment, poate această persoană, această tentație, această dependență, acest atașament să nu vă blocheze. Haideți să vedem și care este mesajul săptămânii din partea îngerilor pentru voi, dragilor, din Scorpion. Și l-avem pe el, care spune așa că în business, finanțe, carieră, ar trebui să vă focusați în această săptămână. Și asta o vedem clar. Încă de la energia de început. E posibil să-ți plănuiești o călătorie fără teamă. Atât de simplu. Așa că, dragilor, acest mesaj chiar ne-a răspuns la această surpriză. Și aș putea să vă spun că trebuie să fiți foarte atenți pe strategie, pe protecție, mai ales pe zona materială, pentru că se precizează că e vorba de partea profesională, dar și finanțe. Sau business, afaceri. Cine se ocupă, bineînțeles. Pentru că există, cum să spun eu, chiar dacă apare senzația asta de frică, da? Cumva parcă vă mișcați așa într-o zonă de teamă, de precauție, totuși sunteți pe o zonă de expansiune. Aș spune că e o săptămână în care atenția voastră se mută foarte mult pe carieră și pe bani. Iar o situație care părea tensionată sau care vă limita poate fi depășită. Nu știu, printr-o schimbare de perspectivă, vedem bine cu rata destinului și chiar poate o deplasare, o călătorie sau chiar un plan nou. Așa că cam acestea sunt mesajele pentru voi, dragilor, din Scorpion, pentru această nouă săptămână din 15-21 iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și, desigur, până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, lumina, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.